poate să descurcărezi, da. Acum, în momentul ăsta, nu știm noi. Dacă o să fie așa de descurcăreț, o dormit o noapte în ploaie, le se uda perinile. Așa. Și acum, na, încearcă și să facă ce se poate. Da, se împădură. Așa, ăsta înăuntru, ăsta... Aici e ghidul nostru. Deci asta... Asta filmează tot, te rog. Stai. Bă, dar luați chestiile astea de aici, mă! Bă, dar să vină așa, bă, ce să le luăm? Ce le-am legat aici? Ha? Ce le-am legat acolo? Da, erau, bă. Bă, le-am legat. Ha? Nu, Asta bă. era. Exact, Stai să vedem. Deci, cu mare ăsta în ea în centru, înseamnă că trebuie să adunăm cu totul. Deci meșterul a zis că trebuie să-l adune tot încolo. Acum cred că o să fac un pupic de disperare. Ce? O să fac un pupic de disperare. Da, de moc, o știu. Păi stai, ține asta. Du-te-o pe mine. Du-te ce obiectivar. Stai aici de ce filmează. Da, eu mai mișcam. Asta e minimul care pot să văd. Da. Deci că e gen, e obiectiv de, uite, acum ești la 55, sabes? De milimetri, e foarte mult. Normal, maximul e 35 și încep cu... Ține aici un pic. Ține eu. Bă, n-ai internet, bă. Nu am. Ce vrei să căutați? Un tutorial de YouTube, bă? L-avem. Bă, deci, Edi, o trebuie să mergi tu, altfel nu puteau, bă. Ia la ăștia, bă! Nu mă, eu mergeam mai încolo, mă. Nu ți-am după mine. Bă, cam da, e? Da, că nu am. Aia de acolo e. Lexi Marathon! Nu este nimic aici.
Băieți, că ați reușit, dar ce vă făceați frăină? Un aplauz pentru băieți! Hai să